Evanghelie, de la Sfântul Evanghelist Matei citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte. La început era cuvântul și cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul. Acesta era dintr-un început la Dumnezeu. Toate prin Dânsul s-au făcut și fără Dânsul nimic nu s-a făcut din ce s-a făcut. În Dânsul era viața și viața era lumina oamenilor. Și lumina întuneric luminează și întunericul pe ea n-a cuprins-o. Pot să o primesc la Dumnezeu, iar numele Lui era Ioan. Acesta a venit spre mărturie, ca să mărturisească despre lumină, ca tot să creadă prin El. Nu era El lumina, ci ca să mărturisească despre lumină. Cuvântul era lumina cea adevărată, care luminează pe tot omul ce vine în lume. În lume era și lumea prin Dânsul s-a făcut, dar lumea nu l-a cunoscut. Pentru ale sale a venit, dar ai săi nu l-au primit. Iar celor când l-au primit pe Dânsul și cred în numele Lui, le-a dat putere ca să fie Fiul omului. Fiind născuți nu din sânge, nici postă trupească, nici din postă bărbătească, ci de la Dumnezeu. Și cuvântul s-a făcut trup și s-a tămăduit între noi și am văzut slava Lui, slavă ca unuia născut din Tatăl, plin de har și adevăr. Ioan mărturisea despre Dânsul și striga zicând, acesta este despre care am zis, cel care vine după mine a fost înaintea mea, pentru că mai înainte de mine eram. Și din plinătatea Lui noi toți am luat și har peste har, pentru că legea s-a dat prin Moise, iar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Mărit